This video is in Romanian. Don't forget to click on the CC button in order to see the English subtitle. Salutare! Dacă în videourile trecute am prezentat cum se recondiționează un etrier de Skoda S100, 105 și 120, dar și care sunt pașii pe care trebuie să-i urmați pentru a îndepărta etrierul vechi și a instala etrierul nou pe mașină, în videoul de astăzi o să prezint metoda pe care o folosesc pentru aerisirea frânelor, dar și cum se poate construi un astfel de recipient, care este extrem de folositor și ușor de realizat. Înainte de a vedea aceste lucruri, haideți să vedem ce metode de aerisire a frânelor folosesc. Pentru aerisirea frânelor folosesc două metode. O primă metodă se bazează pe principiul vaselor comunicante, o metodă pe care o să o prezint în acest video. Este o metodă mai lentă de aerisire a frânelor, dar este o metodă extrem de simplă și ușor de pus în practică. Mai exact, se desface pur și simplu aerisitorul și se așteaptă undeva între 10-15 minute ca tot aerul de pe instalație să iasă afară. Foarte important, nu se intervine asupra pedalei de frână și nu se apasă absolut deloc în momentul în care folosim această metodă. Iar în cazul în care doriți să faceți o aerisire mai rapidă, aveți nevoie de un recipient ca acesta. Este extrem de simplu de construit. Mai exact, o sticlă de apă minerală. În centrul capacului este dată o gaură prin care am introdus acest furtun transparent și o gaură suplimentară de 2-3 mm pentru a scoate presiunea suplimentară din recipient. Vasul este umplut pe jumate cu lichid de frână. În momentul în care pedala de frână este apăsată în mod repetat, o parte din lichid, împreună cu tot aerul de pe instalație, este scoasă în acest vas. Iar în momentul în care se produce acel vacuum, în momentul în care pedala de frână revine înapoi, nu mai este posibil ca aerul să fie tras în instalație, deoarece furtunul se află la baza acestui vas. După această mică prezentare, este timpul să pun în practică aceste lucruri. Primul pas, poziționez o cheie inelară de 9 mm peste aerisitor. Introduc furtunul pe aerisitor pentru a controla scurgerea lichidului de frână și pentru a nu face mizerie. După deschiderea aerisitorului, se poate observa imediat cum lichidul începe să curgă prin furtunul transparent. Iar în recipient putem observa mici bule ce ies la suprafață, care indică aerul scos de pe instalație. Desfac capacul și completez cu dot 4 până în buza vasului. Pe vas se poate observa o linie care indică nivelul maxim pentru lichidul de frână, marcat prin MAX. Iar după completare, pun înapoi capacul de la vasul lichidului de frână și aștept până când nivelul lichidului de frână ajunge la nivelul maxim indicat pe vas. Închid aerisitorul deconectez furtunul de aerisire și curăț zona de orice urmă de lichid. După aerisirea etrierului, apăs pedala de frână în mod repetat pentru a verifica dacă totul este etanș și nu există scurgeri de lichid de frână. Instalez elementele ce fixează plăcuțele de frână pe poziție. Și mai verific încă o dată, cu mâna goală, dacă sunt zone umezite sau care ar putea indica o posibilă scurgere a lichidului de frână. Această verificare este una dintre cele mai simple și eficiente metode
pentru a verifica acest lucru. După ultima verificare, mai rămâne doar să pun roata înapoi. Să strâng piulițele. Și să mergem la o probă și să verificăm frânele. Înainte de recondiționarea etrierului, am prezentat faptul că mașina trăgea dreapta la cea mai ușoară apăsare a pedalei de frână. O să vă prezint metoda de testare a frânelor pe care o folosesc după fiecare reparație sau schimbarea unei componente importante de la sistemul de frânare. În cazul de față, fiind vorba de recondiționarea și înlocuirea etrierului stânga-față. Astfel, după ce ajung la o viteză de aproximativ 60-70 de km pe oră, aliniez volanul drept, iau mâinile de pe volan și frânez brusc pentru a vedea dacă mașina trage într-o parte sau nu. Vă recomand să folosiți această metodă de testare a frânelor în zone mai puțin șcurate și nerezidențiale. De asemenea, să începeți testarea frânelor prin niște frânări ușoare, după care să treceți treptat la o viteză mai mare și la o frânare mai bruscă. Și nu în ultimul rând, să verificați urmele de pe asfalt, care vă pot indica extrem de precis modul în care frânează mașina. Și aici mă refer explicit la toate mașinile vechi care nu au ABS. Iar după toate aceste teste, mai rămâne să verific cauza pentru care vechiul etrier nu funcționa corespunzător. Din start, putem să observăm o ușoară gripare a pistonului din dreapta, așa că mă apuc să desfac etrierul. Scot pistonul din partea stângă și verific depunerile de pe piston, care nu arată foarte rău. După care trec la demontarea pistonului din dreapta. Și putem observa depuneri mult mai mari pe acest piston, care cel mai probabil au cauzat griparea acestuia. Așa că nu mai rămâne decât să curăț toate componentele și să recondiționez acest etrier pentru a schimba și etrierul dreapta față. Vă mulțumesc pentru vizionare.